A apărut Skibidi Toilet 67, partea a doua, și nu o să-ți vină să crezi ce se întâmplă în episodul ăsta. Am auzit, băi și fete, că acesta este cel mai interesant episod de până acum. Deci am rămas la partea asta când vine omul de știință, care vedeți că, nu știu, are niște chestii pe față, adică se comportă foarte ciudat și se bate cu ăștia. Credeți că o să moară cineva? Eu cred că nu. Habar n-am. Hai să vedem, că am zis să nu mă uit deloc și să nu aflu decât v-am zis, fraților, am aflat că este cel mai interesant, dar nu m-am uitat deloc la el. Nu știu ce se întâmplă. Hopa! Oh, shit! Mamă, băi și fete, cine credeți că câștigă? Voi probabil știți. Mamă, sper să nu câștige omul de știință, bro. Oh! Oh my god! Bro! Nice! Bă, frate, bă, câte asuri are în mânecă. Mamă, bă, frate, ăsta e prea OP, bă, uitați-vă că are puțin din toți titanii din joc, man. Cum să-l bați? Bro, ce se întâmplă? Doamne, man, bă, fraților, are puțin din fiecare, cum să-l bați? Nice! Nu, bro, a revenit G-Man! No. Bro, nu. Nu! Băi și fete, nu, asta e, cum mi spune, e caracterul meu preferat din toată seria. Titan TV Man este caracterul meu preferat. Nu-mi spune că se întâmplă ce cred eu că se întâmplă. Deci nu vine să cred. Bă, nu s-a întâmplat asta, nu? Nu, e imposibil, man. E pur și simplu imposibil. Acum, băi și fete, vom reacționa la secrete. Bă, dar stați puțin. Bă, n-are cum, gen, nu era 100% mort. Bro, bă, eu nu vreau, men, să moară. Bă, ăla e caracterul meu preferat. Hai să ne uităm la Dr. Bio, la fata asta. Mamă, deci că o să fie o legendă videoclipul ăsta. Bă, băi și fete, dar ce s-a întâmplat, men? Mamă, deci vreau neapărat să aflu care au fost toate secretele. Bro, man. Of course, he now has some problems, but what would you know? He's almost defeated the haters. But today is not about that. You will find more news about the Defuk Boom in my Telegram channel. Ok, bun, aici vorbește de Defuk Boom. Mamă, frate, bă, dar eu chiar sunt îngrijorat. Subscribe to stay informed. Hai să mergem. In today's video, I will share my crazy theories, not of which will even be very plausible. So in this video, you will find out, where does the scientist get the TV Man technology? And is de unde a făcut scientistul rost de TV Man technology? Robot or a human? Este un robot sau om? Mamă, o să supraviețuiască ăsta, mamă, băi și fete, sper să supraviețuiască, bro, chiar sper, man. Și ce o să se întâmple cu el în continuare? Sper să supraviețuiască. We will also talk about Gmail Toilet and his new core, and also what will happen in the next episode, and when will it be released. Also, guys, I noticed that I have very few likes on my videos. For example, dați like la sora mea, hai să vedem. The like button under the video. Haide. Where does the second part of technology of TV Men, teleport and TV? I talked about this in my analysis of the second part of episode 67, but now I'll tell you in more detail about it. I have several options, and here one of them. In episode 47, TV Man received serious damage, and then he teleported somewhere. But where? Oh my god, băieți și fete, deci ea zice că s-a teleportat TV Man-ul și o fi că TV Man-ul s-a teleportat la omul de știință ultima dată când l-am văzut în luptă și când a avut foarte mult damage. Și ați văzut că după ce s-a întâmplat chestia asta, omul de știință a început să... cum îi zice, să folosească tehnologia lui. But it's not so clear, guys. I think that TV Man teleported to another place. Since at that moment it was necessary to act very quickly, and perhaps the toilets were able to track him, or even the speaker man left some kind of bug to track TV Man's location. Mamă, sau poate speaker man, gen, bă, ideea e că ăștia, ea crede că poate TV Man a fost, cum îi spune? If everything was as I say, TV Man a fost răpit de ăștia și i-au furat tehnologia
Că și eu m-am mirat să văd tehnologia lui TV Man pe omul de știință. Strong toilets immediately flew to the very place where TV Man teleported. And I think that TV Man used up all his strength in that battle, and since he also received damage, then there was no energy to teleport again. And the toilets captured him and took him to the scientist's base. And there it all began. The scientist carefully studied TV Man's body. Da, And he uitați-vă. began to improve himself. And also, Gmail Da, bă, mă, dar și eu am fost șocat, băi și fete, de omul de știință, bro. Câte chestii noi avea un as în mână de fiecare dată. toilet had the same core as TV Și Man uitați-vă, Gmail Toilet, cât de updatat e, bro. Oh my god. had. But more on that not much later, and perhaps the real TV Man died in the scientist's laboratory. And the TV Man who appeared in episode 66 is a new version and has no significance with the previous one. Ok, sau poate s-ar putea ca TV Man-ul, gen asta este doar o teorie, băi și fete, TV Man-ul să fi murit și în laboratorul de știință al omului de știință, al toaletei de știință, și ăsta de l-am văzut în episodul 66, dacă vă mai aduceți aminte aici, ăla să fie ceva nou. And the second option is almost the same as the first. The scientist also studied TV Man's body, but somehow TV Man was able to escape. Da, sau poate TV Man a evadat. Da, deci 100% băi și fete, omul de știință l-a răpit pe TV Man, că n-avea cum altfel să aibă tehnologia lui. Acum nu se știe dacă l-a omorât și o să vină un nou TV Man sau dacă a scăpat TV Man. And now he is very angry with the toilets and is ready to destroy them all. But I still have a third option, which you are probably tired of hearing. Ia, a treia There are opțiune. traitors among the TV men. Da, sau Considering that what I poate, said before is da, not sau true, poate sunt trădători. then there are no other options for how the scientist got such technologies. To get a teleport, and so the same TV that can also hypnotize, the scientist needs a sample. Without a sample, he cannot make the same technology. Perhaps there are one or more traitors among the TV men Da, poate sunt mai mulți trădători. who secretly collaborate with the scientist, and the scientist received all the technology of the TV men. I personally don't like this TV man. He always runs away from danger, and he also left the agents to die in episode 56. Zice că nu prea îi place de TV Man lui fata asta, că el de fiecare dată când e pericol, frățiorul se teleportează. Pau! Și aia a fost. Și lasă pe ăștia să moară ca proștii. But there is also another option. Perhaps the scientist captured one of the TV men, and he also studied everything secrets of the body of TV men. and Da, improved. s-ar putea. This is also a very likely option. Nu știu, băi, și vedea ideea e că el a făcut rost de acea tehnologie, că ați văzut că și eu eram mirat rău de tot, fraților, ce bine că mi-a răspuns la întrebarea asta, că l-a răpit pe ăla, bro, l-a răpit pe TV Man. Be sure to write in the Pe comments Titan what you TV think Man. about all this. Anyway, we have another important question for the Skibidi scientist. Și că și mai avem o întrebare. Is he a robot or a person? Este un robot sau o persoană? I think that many are inclined to the theory that he is a robot. Uitați-vă, Here we see așa his eye, and pare. there are wires and sparks near it. He also has a mechanical tentacle in his mouth that tore off the cameraman's Da, lip. băi, și vedeți și eu cred că e un robot, uitați-vă că iese metal din el. And if this is not enough for you, then look at this moment where the acid got on the scientist's skin. Guys, this acid destroyed the Alliance tank. It also easily destroyed the speaker man's gun, and very easily. Ordinary human skin only received burns. Corect, băi și The acid fete. should have melted the skull, and not leave small burns on the skin. And based on Corect, fraților, adică ați văzut că a folosit acel gaz care e foarte periculos, că ați văzut că și la speaker meniu distrus armele și uitați-vă că el pe fața lui are puțin acolo să ars, puțin sânge, bro, dacă erai un om normal erai mort, man, dacă ți se spărgea gazul. this, now I can confidently say that Skibidi scientist is a robot. Este un robot. Or is it a fake scientist? Yes, it is also possible that he is a fake, the same as Gmail Toilet was in episode 65. But this fake is much stronger than that one. S-ar putea să fie un Perhaps this fake, is a matter dar of nu astro cred. toilets. But we will talk about them later. But if he is the original, then there is nothing Vreau să left aflu, of băi, și fete, humanity dacă o in his să body except the brain. trăiască ăla, bro, asta e His cel mai skin is probably important. strong, and also under his skin there is very strong metal that will be very difficult to penetrate. And I think that the question about the scientist has been resolved. Of course, I can't say that everything that I said is 100% true. But guys, I'm just a great theorist. Este And I doar o think if you put teorie asta, băi, și everything together fete. that I said, Nu se știe. then clearly something from this seems true. But now let's talk about the Gmail toilet. Hai să vorbim despre G-Man și după vreau să vorbim, fraților, despre cameraman, bă, o să supraviețuiască, asta mă interesează. Its core is the same as that of the TV man's Titan. And it is very strange that it is exactly the same as that of the TV man. Bro, uitați-vă, deci are acest core, chestia asta din mijloc, la fel ca Titan TV Man. Mamă, 100% ăla a fost capturat. And perhaps my first theory about the scientist is confirmed that they conducted experiments on TV man and then killed him. But it is also possible that when the speaker man Titan was infected, they carried out the same experiment on him and studied the technology of the Titan core. But this is also doubtful since the cores of the Titans are different.
The speaker man does not have the same core as at Gmail's. The core of the speaker man is more similar to the core. Uitați-vă, of the așa arată la de la Speakerman, gen, adică ăla e special pentru Titan TV Man. Ce are G-Man aici? Vedeți că corurile de la Titan Cameraman și de la Titan Speakerman sunt diferite, n-arată la fel ca asta. Gmail may have the core of a TV man, and the TV man himself was simply reborn in a new body. Da, bă, din ce mai multe față că ăsta sunt teorii că Titan TV Man ar fi mort și acum a revenit. A fost creat din nou sau ceva de genul. All the information that the TV men know is stored in a common information base. And TV men could be reborn and receive the same knowledge and Da, și poate TV Man o să renască. Cine știe, băi și fete? Nimeni nu poate să știe. But it is still possible that it is only a coincidence that Gmail has such a core and it does not mean anything. S-ar putea să fie doar o coincidență, corect? Perhaps we will find out the truth in the next episode. Anyway, let's talk about the Titan cameraman and what will happen to him next. We saw how he cut his throat and there was an explosion near his head. But guys, don't rush to get upset. Everything will be fine with the cameraman. If Tafuk wanted to kill him, he would have already done it. And he did it so that we were all worried about him. And in part 3 of episode 67, we will see the Titan TV man, who will save the cameraman and defeat the mutants and they will flee again to their base. Da, o să salveze mutanții. S-ar putea ca pe viitor, băi și fete, să vedem pe ăsta să revină dacă are mutanți, bro. Bro, o să moară Titan Cameraman, nu-i bine. I am sure that the new TV man will be the most powerful character in the series. Da, probabil nou TV Man o să fie cel mai puternic din toată seria, dar eu vreau neapărat să nu moară ăla. And even the new Gmail and scientist will not be able to defeat him. They will have to come up with a very good plan and prepare a trap to defeat him. And this will take time. But you also shouldn't forget about the Titan speaker man. Even if the scientist and Gmail try to fight with the TV man, then the speaker man will help him, and the toilets will 100% retreat to their base to come up with a plan. And I think that's exactly what will happen. And the episode will end with the engineers flying into a sad song and trying to save the cameraman, and rest assured they will definitely save him. Bro, ea zice că în episodul viitor, băi și fete, adică ăsta nu o să moară 100%, o să vină inginerii, da? Și o să-l salveze. Bro, nu știu, fraților, n-am mai văzut până acum așa ceva. Perhaps next season one of the Titans will die, and I am 100% sure of this. But okay. Și că ea crede că 100% un titan o să moară, bro, sper că Titan Speakerman. Cui îi place Titan Speakerman, bro, să fim sinceri, adică e de treabă, e roșu, nu știu ce, bă, da, Titan Cameraman e mai tare. Not talk about sad things. Cine, fraților, ar zice dintre cei 3 titani că preferatul e Speakerman? Hai să fim serioși, bro. Mamă, de Astro Toilets, dar asta are o problemă cu Astro Toilets. În fiecare videoclip zice de Astro Toilets. But you ask why in episode 70. I'll explain everything to you now. I noticed that every episode with a round number is very important and it decides what will happen next in the series. Let's start with episode 10, if honestly there is nothing special in it. But we can understand that toilets began to take over the world and appeared even in the church. And after 10 episodes, the toilets won in most cases, before cameraman appeared in episode 18. Da, toaletele sunt nebune, fraților. Poate o să mai revină alte toalete. Știți că a zis și data trecută că poate revine Holy Toilet. And this is also a very important point. Further, in episode 30, the scientist invented a parasite that already in episode 32 infected the speaker man and changed the doors and toilets were one until episode 39. Aici ne face o nouă istorie, băi și fete, la ce s-a întâmplat. But in episode 39, TV man appeared and saved everyone. And already in episode 40, we saw for the first time a detachment of TV men and also a large-scale war. And also for the first time, we heard that TV men talk and also show emoji on the screen. But they were also defeated in episode 47 when their Titan was defeated. În episodul 47, TV-menii au dispărut, băi și fete, pentru că au fost bătuți de către, de către Titan Speakerman care bă, ăsta i-o și trădat pe aia, cum să-ți placă, bro, Speakerman? Ok, nu i-o trădat, era infectat, dar na. Also an interesting fact that when the Titans appeared, each of them didn't last even 10 episodes. Something always happened to them. Și că întotdeauna s-a întâmplat ceva cu noi titanii. Anyway, da. Episode 50 was probably one of the most important episodes, since the agent's base was attacked and the cameraman Titan appeared and defeated everyone. And already in episode 60, we saw that the Astro Toilets wanted to kill Gmail. And I mean that every episode with a round number is very important. And episode 70 will be the most important of all the previous ones. Episodul 70 și că o să fie cel mai important. Bă, și eu cred la fel, fraților. Bă, dar nu știu ce să zic, dacă o să moară la sau nu, bro. Eu
Tot mă gândesc la asta. And I don't see any other important events except the appearance of Astro toilets. Ea crede că o să vină Astro Toilet și poate Titan TV cameraman ăla. TV man, nu cameraman. And even perhaps their own brothers of ordinary toilets. And friends, we have already predicted many times what will happen in the new episodes. Even before the release of the second part of episode 67, Uitați-vă la I said asta. that we will see a new Gmail and he will be improved. Ok, deci și că asta a zis că în episodul ăsta o să vină un nou Gmail, un nou Gman și a prezis și uite că a avut dreptate. Titans will lose. And I also said that there will be 3 parts of episode 67. A zis că o să fie și 3 părți, asta mi-aduc aminte. Băi, merge mintea lui fata asta. Bravo, sora mea, ești interesantă. Watched until this moment, it means my video was very interesting to you. Bravo, bro. Bun, și aici s-a terminat. Fraților, băi, scrieți și voi la comentarii, vă rog eu. Credeți că o să moară Titan cameraman sau nu? Băi, eu sper să nu, bro, dar cred că da. Eu sper să nu, dar cred că da. Scrieți și voi la comentarii.